Ce nu se poate șterge? Am crezut că e șanțurile alea mai adânci, dar nu e, dar de formă. Păi tu nu vezi, fă ce place. Uite teșturile alea. Ha? Cum ți se pare? Ia uite, ce model găseai tu mai frumos ca asta? Da, ce? Tu crezi că oricine pune așa ceva? Atât. Mi-a dat-o și mie gratis. N-am dat niciun ban pe ea. Eu. Gratis, niciun ban n-am dat pe ea. 3 basuri. Îi spune băiatul ăla toată bucătăria. Ai luat pâine? Am pâine, am tot. Am luat și 3 feriate. Are tata pâine. Păi ia și tu pâine, tată, măcar atât am fost. Îi dau pâine. Bă, ce spierat toți, bă, unul că să-i spun că te salută. Un băiat. Să fi văzut ce te dea la cu fiică. Lasă-mă să dau pâine la oameni. Deși n-ai. Fă acolo mâncare, să-i dau la omul ăsta mâncare. Că am pe cineva în curte, să-i dau mâncare să mănânce. Așa fac eu treaba. Aha, da,